Salutare lume și bine ați venit la un nou episod. Astăzi vom filma Dream League. Da, și haideți să începem. Vom juca primul meci cu Dan. Da, haideți să începem. Nu înțeleg ce mi pare asta de la început. Ciudat, dar nu mi s-a resetat. Adică așa m-am uitat și nu avea nimica. Era de la același joc, același moment. Dar nu știu momentan. Că dacă mi s-a resetat, la început ce a făcut portarul lor? Ah! Da, cred că s-a resetat cum mi-a arătat la început pe Renato, da, deci e o problemă, da, de nou s-a resetat acest joc, celălalt nu s-a resetat, m-am uitat. Nu înțeleg cum ăsta s-a resetat. Uite-l pe Sanchez, îl avem pe Renato acum. Nu înțeleg cum a reușit jocul ăsta dacă ăla nu s-a resetat, cum s-a resetat ăsta, e ciudată chestia. Noroc că n-am ajuns din nou departe. Renato, uitați ce viteză are Renato. Nu cred că să fie el golgheterul, dar este un jucător foarte bun. Sau, haideți să vedem dacă putem... Fault! Se ia la bătaie că și ia galben. Renato cred că și execuție. Cât are la execuții? Fuah! Incredibil, foarte bun Renato Sanchez la execuții. Renato bară! Fui, ce ocazia lui Renato! Foarte bună execuția lui Renato. Și da, și nu cred că voi mai posta săptămâna asta nimic, că episodul ăsta va veni, cred că joi ori vineri. Și eu vineri am piață, deci nu voi mai posta. Dacă voi posta vineri, îl voi pune vineri după amiază, pentru că eu îl filmez videoul ăsta miercuri și îl voi pune, dacă așa, vineri după amiază. Ori joi, adică mâine. Deci nu știu, momentan trebuie să văd. Să vedem, săptămâna viitoare vor urma mai multe episoade și s-ar putea să ajungem mult mai departe în cariera asta, adică să depășim episodul 2 de acolo. Și da, deci încerc scuze, nu știu cum s-a întâmplat chestia asta, dar foarte ciudat. Eu nu-mi dau seama cum a putut să se reseteze jocul, dar pentru că eu am intrat, când am intrat? Astăzi, că vreau să filmez și n-avea nimic, așa am intrat după mai târziu și s-a resetat. Nu înțeleg cum. Cred că mă urăște jocul, da. Renato, uitați ce viteză are Renato. Vai, ce bine intervine, dacă nu intervine, că foarte bine acolo Renato, are o viteză foarte bună. Renato Sanchez, deci să fim serioși. Uite ce bine, uite-l din nou pe Renato, ce bine pleacă, uitați-l. Cum se detașează de jucători. E foarte bun. Acest portughez genial. Că la 79 overall ce poți să ceri mai mult. Și șutul bun, și pase, și dribbling, și de toate are. Este echilibrat în statusuri în acest joc. În FIFA este foarte bun. Deci da. Sesegnon apără, nu-i bine. 1-0 pentru Dan United. Scrie Telfer. Era acolo, scrie Lefter. Da. Renato, haide că și-o face bine acum. De ce vin toți ăștia de acolo și o fură? Cel mai mult pe partea lui Renato, că este mult mai bun decât celălalt și de asta, că dacă nu încercam pe partea lui, pentru că dacă aveam atacam bun, nu încercam. Renato, nu i-o cere tura asta, că n-am cum să ți-o dau, că are culoar de pătrundere, bun, Longridge. Ce șut a fost ăsta? Mi pare să fac schimbare, dar nu vreau să fac schimbare. Că trebuie să am cea mai bună echipă dacă vreau să câștig meciul ăsta. Kane, adică Kane. Kane și ratează Kane. Ce ocazie a lui Kane. Foarte mult ratăm, se vede chestia asta. Se vede și în joc. Kennedy. Sanchez, Renato. Sanchez foarte bun. Sanchez, pasul pentru Cura.
și ratează Cura. Cura ratează, dar gol! Kane! Ce frumoasă execuția lui Kane! Foarte bine executat aici Kane. Adică ce bine execută aici Kane. Deci, foarte bun lobul acolo. Portar nu mai avea. Nu avea rost să finalizez, că putea să rateze și lobul ăla ajungea direct pe poartă, am văzut și eu chestia asta și mi-am dat seama că e mai bine așa. Pleacă Renato, uitați ce viteză are. Renato, dacă l-a trecut aici, avem ocazie de gol, Renato! Peste poartă, foarte mult în cercul Renato, dar n-am altceva ce să fac, atunci îl aveam ca atacant pe, cum îl chema, pe Kierl și n-aveam altceva ce să fac, dar acum l-am pe Renato. Renato din nou blocat, se termină meciul 1-1, nu-i bine. Trebuie să câștig neapărat următorul meci. Nu am voie să fac pași greșiți. Și trebuie să-l câștig neapărat. Jucăm cu Burton. Avem tot aceeași echipă. N-am de ce să o schimb, pentru că jucătorii nu sunt obosiți. Adică Renato Sanchez este foarte în formă. Avem un atacant de 64 over-ul. Asta pot să mă sper un pic, pentru că eu n-am atacant destul de bun. Codro blocat acolo. Swift. E bun. Emanuel. Vedem că ne punem acolo. Schimbăm banda bine. Bun. Renato. Avem nevoie de o centrare bună. Haide, Renato. Peste. N-a fost deloc bună centrarea. Se vede foarte clar că n-a fost deloc bună centrarea. Codro. Cu Renato din nou. Faul. E bun și poate putem să finalizăm, dar nu. Puteți pe Renato din nou. Și bine stă Renato, stă între niște poziții în care poți să-i pasezi foarte bine. Trece Renato, trece dacă era fault. De ce nu ai fost faultat? Era mult mai bine dacă erai faultat. Și n-am mai ajuns la mingea aia ăla. Incredibil. Că îmi dau seama ce viteză are ăla. Sesegnon Renato. Cu long ride. A ratat ocazie mare meciul trecut. Când era șansa să facă 1-0. Sesegnon e bună mingea asta. Kane. Offside. De ce vii din offside? Toți atacanții cred că joc eu mai ofensiv, dar nu ar avea de ce. Atacanții noștri nu ar avea voie să din offside. Sanchez. Ce viteza lui Renato. Deci este incredibil. Renato, n-ai nicio șansă aici. N-ai nicio șansă. Renato Sanchez. 1-0. Foarte bună acțiunea lui Renato. S-a dus de acolo până în poartă. Mai avea un pic și ajungea în poartă. Foarte bun Renato. Codro e o fură de sub picior, e bun aici. E bine Codro blocat. Swift. Kane în spate, Renato, n-ai voie aici. Corner e bun și executăm cu Renato, e foarte bun. Renato, să vedem unde se duce la Kane, corner din nou. Foarte bine, Renato, hai să executăm acolo, se duce mai bine tura asta. Nu mai e în offside, nu mai e. Renato, trece de unul. A blocat de al doilea. Renato aici, e bun Renato. Vin foarte bine jucătorii lor și îl blochează pe Renato și asta este chestia noastră grea în meciul ăsta. Că toți stau pe Renato, adică vedeți, nimeni a lăsat aproape nicio culoare decât la faza aia când s-a dus foarte bine. Renato este în partea asta, haideți să jucăm. Hai să încercăm acolo, Kane, Renato în bandă. Uitați-l pe Sanchez, e mai bun Sanchez cred că decât Kierl. Lenglet. Foarte bine acolo, deviază. Foarte bine. Nu iese afară. Ce e asta? Emanuel. Nu. Kennedy, avem nevoie de intervenție. Avem nevoie și intervine bine. Swift. Cura. Așa-l cheamă, Cura, nu? Cura, da. Kane. Haide, dacă o cer, primești. Cum o cer, ai primit-o tu, Renato. Nu ești ca ceilalți. Fault. Nimic. Nu l-a atins, asta spune arbitru acolo, dar nu e imposibil. Codro.
Dă Emanuel acolo, e bun Kane. E bun Kane acum. Codro, haide să-l vedem pe Codro. Codro, Renato și-o pregătește. A fost bară, nu? Ce să văzut din poziția asta? A fost bară, sigur a fost bară. Da, a fost bară. Portarul n-a mai putut să spună mingea, mâna pe minge, cred că era frică că se rup degetele. Lenglet, Kennedy, bun aici Kennedy. Kane nu-i nou să de aici, e bun. Uite-ți pe Renato, vine, haide. Unde o ceri? Pe aici. Aici ai cerut-o, Renato, de ce nu te duci acolo unde ai cerut-o? Renato, foarte bine aici. A, pasul greșit. Renato, haide să-l vedem. Fă-ți-o spre interior. Fă-ți-o bine spre interior. Fă-ți-o. Foarte bine și-o face, dar până la urmă vine cineva și are sub picior. Foarte bun meciul lui Renato, adică n-am ce să fac. Renato a jucat foarte bine și meciul ăsta. Kennedy, e bine aici. Kennedy, dă-i Swift. Swift! Pentru noi. Ce gafă fundașului lui. Incredibil, cum poți să gafezi în alul ăla. Foarte, foarte mare gafa. Cred că nici nu știa de s-a dus foarte, foarte bine până în bandă și după a pierdut-o. Renato, haide Renato, închide-le gura tuturor. Renato, Codro. Vedeți de ce l-am ajutat din istoria trecută de asta? Că la cât de slab este, dau așa. Nu e bine. Burton. Renato, se termină meciul. Renato cred că e omul meciului, da. Facem 4 puncte și este foarte, foarte bine în momentul actual. Este pe locul 6, la egalitate cu toate. Și aici vom încheia primul episod din această serie, o jucătură viitoare cu Celta Vigo. Primul episod din tot aceea serie, dar o continuăm. Pe data viitoare, pa!